Amore, ia. Hai, iubita. Ma apri quella bocca, no? Questa bocca la apri? Quanto è buono! Quanto è buono, mamma! Sì, mamma. La mettere de parcă ar avea oase. Amore, dacă pap tot ieșim afară. Nu pap tot ieșim pe noapte afară. Uite che bel sole che sta fuori, vedi, mamma? Amore. Mamă, dar oare mama n-a amestecat bine aici? Alintătură. Alintătură. Amore, păi aprire-la. Dacă te-am fraierit. Te-am fraierit? Amore. Cita, cita, zăpăcita. Bun. Nu se dă picioarele alea cât dai din el. Hai că te-au lăudat, au zis că mănânci frumos, da? Scuze, mamă, da? Mănânci oase de pește tu acum, așa mănânci. Amore. Dăriuța. Ne jucăm, mama? Vrei să ne jucăm? Cum face mama? Cum face mama? Una pentru Dăriuța. Da, mama? Una pentru Mămăruța. Mămăruța nu vrea să pape? Asta e Mămăruța, mama. Hai. Una pentru Izabela. Amore, stricăm poezia dacă nu papi. Stricăm poezia. Da! N-ai că te-am frăierit. Și cum era? Pentru bimba troppo bella. Da, mama, da. Așa. Hai și nas, așa, spui, înghite, vomită. Ce vrei să faci? Mai facem o dată și gata? Una pentru Dăriuța. Una pentru Mămăruța. Una pentru Izabela. Pentru bimba troppo bella. Dacă... Vezi că nu-ți convine să plângi? Nu-ți convine să plângi că îți umplu gura. Faci ca o măță beată. Wow!
afară și putem să stăm afară. Dacă nu fac, după aia trebuie să întoarcem. Ce-ai la gură, tatu? Te-ai înnecat, da? Ne-am înnecat? Să fii și somn, mama. Scuipă tot ce prind. Ecola. Gata, ultima și gata, promis. Gata, nu-ți mai dă mama. Eco. Decât dacă deschizi singură gura. Dacă gata, nu-ți mai dau voie. Oh, Doamne, Doamne. Mergem la gură? Na.